Vasile, Vasile, Vasile! Dar cine este acest Vasile, m-ați tot întrebat? Anul trecut, pe la începuturile mele în ale TikTok-ului și Instagram-ului, internauții au început să mă numească în comentarii Vasile. Ba din cauza timbrului meu vocal, ba din cauza că am masă musculară mai proeminentă, ba din cauza că explic exercițiile într-un anumit fel, ba din cauza că fizicul meu cu totul le amintește mai degrabă de femeia bărbat, mătușă-miu, soră-miu, Vasile, decât de o femeie, ba din cauza că încerc să fac pe o altă fitness influencăriță de-aia șmecheră. Am ajuns la sală, a fost super, mi-a plăcut, mai vin și mâine. Când nu sunt de fapt decât Vasile. Iar eu, Miha, în loc să mă supăr, am văzut în aceste comentarii mai puțin prietenoase o oportunitate. Uite, așa am îmbrățișat porecla și am transformat-o într-un personaj. Așa s-a născut Vasile. Vasile este alter ego-ul meu. E ăla care intră în sală și rupe fiarele și spune lucrurilor pe nume. Și culmea, personajul născut din hate-ul altora a ajuns să fie cel mai de succes și cel mai iubit de pe pagina mea. E super! Îmi place. Dacă atunci aș fi luat toate comentariile acelea personal, probabil astăzi nu ajungeam aici. Eu am ajuns să le transform în motivație. Din toate acele jigniri s-a născut Vasile. Sincer, vă mulțumesc!